Salut! Dragii mei, pentru că mai nou condițiile de viață ne fac să ne adaptăm un pic comportamentul și manierele. Am sintetizat astăzi pentru voi 5 bune maniere de actualitate. Acestea sunt regula noastră de joc în contextul în care ne aflăm, așa încât emblema noastră de comportament să fie una civilizată, politicoasă, sinceră, directă față de contextul în care ne aflăm în viață. Fie că e job, familie, copii, prieteni la masă sau la un suc, oriunde, orice facem, aceste 5 bune maniere de actualitate vor fi cartea noastră de vizite, emblema noastră oriunde mergem și cu oricine suntem, indiferent de locul planetei în care ne aflăm. Așadar, să-i dăm drumul. Dragi prieteni, 5 bune maniere actuale. Acestea sunt cumva, pe alea vechi le știm, le-am învățat. Codul bunelor maniere este des întâlnit în civilizația noastră, în partea Europei și chiar și în partea vestică a lumii, din ce în ce mai mult. Orientalii le știu de mult, însă noi suntem într-un proces de schimbare. Acum tehnologia a venit și ne dă mult de furcă, avem Facebook, telefon, avem o grămadă de probleme în rutina noastră, avem e-mail-uri, o grămadă de alte lucruri pe care trebuie să le introducem în aceste bune maniere vechi și să le updatăm cu cele noi. Așadar, aceste 5 reguli de bune maniere pentru tine sunt actuale, sunt din zilele noastre și fac din noi să avem o prestanță și un prestigiu aparte, indiferent de locul în care mergem. 1. Telefonul. Telefonul este device-ul, este tehnologia care ne pune un pic piedică dacă nu suntem atenți. Avem, în special, mai multe locuri unde trebuie să avem grijă de ele. Mijlocul de transport, de exemplu. Dacă vorbim la telefon și alții sunt lângă noi, haide mă, adu-mi aia, nu ți-am spus, bă, ești nesi. Da, și astfel de apelative sau mai ales un ton ridicat nu ne aduc niciun ajutor. De altă parte, telefonul, dacă îl folosim, de exemplu, la masă, suntem la masă cu cineva și luăm telefonul din mână și îl punem pe masă, înseamnă că nu suntem prea atenți sau nu vrem să implicăm foarte mult în relația comună pe care îl avem în fața noastră. Dacă răspundem la el și nu ne cerem scuze că a răspuns că e ceva urgent, iarăși e un gest poate privit nepoliticos. Dacă mai stăm și pe telefon, nu mai precizez de acest lucru, dacă stăm pe telefon în timp ce suntem la un bar, pub, restaurant, cafea, ceai, mâncare, desert, ce vrei tu și stai pe telefon, ești varză. Pe românește ești varză, adică n-ai bun simț, n-ai politețe pentru omul cu care îți împarți timpul, inima, experiența, relația, iubirea față de celălalt om. Nu-i dai nimic, îi dai doar timpul tău pentru tine și ăla, haide mă, pentru 5 minute, știi, go away. Și acest lucru nu cade bine. Iarăși, telefonul este, pentru că avem foarte multe mesaje de-a lungul zilei și suntem la muncă sau suntem la job sau facem alte lucruri și nu știu, sau mai ales avem o relație cu cineva față în față și avem o chestie de vorbit și ne sună telefonul, avem tendința să răspundem fără să ne cerem scuze sau fără să ne îndepărtăm de om. Indicat este să ținem pe silențios cât timp avem masă cu cineva, avem relație cu cineva față în față, avem un business sau o comunicare de făcut. Iarăși, dacă primești mesaje lungi, caută să nu le dai scurte, da, bine, pa. Nu, caută ori să suni, ori să dai un mesaj mai lung. 2. Evenimentele. Sunt multe evenimente unde probabil uneori sunteți invitați. Dineuri, cine, locuri unde aveți teatru sau un loc unde trebuie să vă îmbrăcați elegant. Ținuta este importantă, să nu vă duceți în Adidas sau în pantaloni sau în blugi. E nevoie de un pantalon sau la femei de fustă, e nevoie de, nu știu, cravat sau un papion sau măcar o cămașă și nu deschiată la 3 nasturi aici, ci să fie o manieră cât mai aproape de locul și de contextul în care se află. La un eveniment e bine să
Dacă ai confirmat să ajungi, să suni cu o zi înainte, dacă nu poți ajunge, nu cu o oră înainte, pentru că oamenii ți-au rezervat ție un loc. Iarăși, la evenimente, dacă știi că este ora 7, nu veni la 7 și un sfert. Caută să vii mai devreme sau cel târziu la ora 7 fix să fii la locul acela. Iar la evenimente vezi pe cine saluți, caută să ții minte numele oamenilor ca să-ți îmbunătățești tu abilitățile de memorare și să te poți împrieteni mai ușor cu ceilalți. 3. O altă bună manieră care trebuie updatată este Facebook-ul. Dragii mei, pe Facebook nu se pun problemele personale. Nu se pun situațiile, gândurile mele, dilemele mele, problemele mele, contextele mele în care eu nu reușesc să fac ceva și trebuie să rezolv pe Facebook. Nu. Iarăși, dacă vrem să fim într-o manieră frumoasă pe Facebook, e bine să nu pozăm poze cu alții, să nu postăm poze cu alții care nu ne-au dat nou acordul. Dacă sunt într-un grup de oameni și fac niște poze, e bine să-i întreb dacă pot posta acea poză unde apar și ei. Așadar, avem de lucru cu această manieră și e bine să ținem în atenție sau sub observare ceea ce facem noi pe social media. Pentru că acolo, într-adevăr, este deschiderea noastră mult mai mare decât în viața fizică mai nou. 4. Regulile de la masă. Regulile de la masă a bunelor maniere nu prea s-au schimbat. Vă dau doar câteva care acum îmi vin în minte și sunt cumva și vechi și noi și e nevoie să le știm. Dragile mele doamne, prietene, vă rog, nu vă mai puneți poșeta pe alt scaun lângă voi. Poșeta nu se ține nici în poală și nici pe jos. Se pune eventual de un clanci sub masă, dacă există la masă, dacă nu aveți unul în poșetă, sau se pune pe spătarul scaunului. Iarăși, când vine mâncare sau când vine un ceai, este o regulă care se numește regula gheișei. Nu se suflă să răcească mâncarea sau ceaiul sau cafeaua, ci se așteaptă. Iarăși se așteaptă, dacă sunteți mai mulți la masă sau 2 sau 5, se așteaptă până vine mâncarea celorlalți ca să se servească deopotrivă cu toți, simultan. Când îți folosești șervețelul, dacă ai un șervețel mai lung, la unele restaurante se oferă, nu te ștergi la gură și îl pune pe masă. Șervețelul se pune de la începutul până la sfârșitul mesei pe picioare, pe coapse și acolo se ține și doar ștergi colțurile gurii, nu sufli nasul. Dacă ai fost invitat la masă, caută să dai după aia un mesaj de mulțumire persoanei care te-a invitat. Dacă dai noroc și dai cheers acolo, uite-te în ochii persoanei care dai noroc. 5. Știu că e un subiect sensibil, însă e o mai nouă regulă de maniere despre copii. Nu vreau să intru foarte mult în el. Baza acestei reguli de a fi manierat sau a fi civilizat, politicos cu copiii de lângă tine sau copiii altora sau copiii tăi, e nevoie de o supraatenție, o supraobservație. De ce? Că avem tendința să, când vedem alți copii cu părinților, să dăm sfaturi părinților sau să dăm sfaturi copiilor. Acest lucru nu s-a cerut de către părinte și un pic vine cam greu și e probabil, sau 90% dintre cazuri, nu vor prinde acel mesaj și nu vor face nimic cu el. Deci este pierdere de vreme. Așa mai bine spui ceva frumos, ce bluză frumoasă are, ce ochi frumoși ai, ce bine îmi pare că te văd, dragă părinte, adică dacă este prietena sau prietenul tău, să faci un compliment este mai de bun augur și e mai de bune maniere decât să dai sfaturi. Iarăși curățenia pe care e bine să te oferi să o faci după ce copilul tău a fost la alt copil acasă sau a fost găzduit peste noapte sau peste weekend, la alți copii, bine să te oferi să ajuți să facă curățenie pentru că s-a făcut un mic haos acolo, după cum altfel știm cu toții. Dragii mei, aveți 5 reguli de bune maniere actuale despre cum să ne folosim telefonul, despre cum să fim la eveniment, despre Facebook, despre regulile de la masă, despre purtatul
în jurul copiilor. Așadar, sper să vă fie de folos și să le testați ca să vă faceți din a voastră notorietate o emblemă frumoasă în viață și să fiți manierați cu oricine puteți dumneavoastră. Să vă fie de bine!